Primul oprire în ziua de astăzi, Karnak Temple. Intrare în zonă securizată, apoi, odată cu toată lumea, vom păși și noi pe tărâmurile vechilor egipteni. Tutankhamon, cel mai faimos rege în timpul faraonilor sau cel mai tânăr rege care a condus Egiptul? Aici sala de coloanilor, 134 coloane. A fost construit în timpul faraonilor regele Ramses al II-lea. Și Ramses al II-lea cel mai mare, dar Tutankhamon cel mai faimos. Deci 134 coloane, exact. Doar ce Ramses al II-lea a avut 34 de veste, sutii și 100 de cubii, 134 coloane. Fiecare zi sutii și cubii. Acolo, 3 obeliscuri, 2 obeliscuri. Obelisk, acolo. Avea Mr. Adel, يا محترم. حاضر يا باشا. لا يا باشا، تمام. Finally, 3 obeliscuri. 2 obeliscuri lui Hatshepsut. Hat Balaria, Shep Barca Sut Haini. Hatshepsut, prima femeie egipteană care a condus Egiptul. Hatshepsut a condus Egiptul singură, 22 de ani. Ok? Și obeliscul lui tatălui Hatshepsut. Acolo, bisecina sau lacul sacru a fost legat râul Nil pentru canal și acum. Lângă bisecina vom vedea înăuntru scarabei, zeul Khaber, Caraboș, Marea Noroc și Sanatat. În fața dumneavoastră, o hartă mică templul Karnak, înăuntru original. Templele în timpul faraonilor au fost la fel școala, okay? Dar nu au trăit, studenții nu au trăit aici, doar școala și ne întoarcem la casa, okay? La casa. Asta probabil preoții erau cei învățați și pe vremea aceea și strângeau lumea din jur să o învețe mai departe. Fiecare dimineață, okay, și ne întoarcem. Dar brioții sau briot, okay, au trăit aici. Dar dormit unde? Lângă temple. Nu dormit înăuntru. Și avem bisecina, înăuntru bisecina sau lacul sacru pentru purificare. Aici, cap de berbec reprezenta zi și zița, dar în templul Luxor, cap de om reprezenta rege și regină. Bine? Okay. Aici, intrarea principală pentru templul Karnak, alia cu sfinxe, câte ani, 3500 de ani, a fost construit în templul faraonilor regele Ramses al II-lea, cel mai mare rege în templul faraonilor, și avem în templul faraonilor cel mai lung alia cu sfinxe, care lega templul Karnak și templul Luxor. Este 3 km. De la templul Karnak până la templul Luxor, 1200 sfinxe, 600 la dreapta și 600 la stânga. Ok. Al doilea statuie acolo, mică, vedios, ok, berbec, ok? Uite aici, Ramses al II-lea, Aziris forma, sau Osiris. Osiris dă un lume de dincolo, ok?
الشتوات استتوي لوي رجل رمسس الدويلة أزيرس فورما أو فوست ستروس إن تمبل كوتريمور دو زيش شابت دي آن اللي أنت كريستوس كو إكس شفت إست راماس نوريا باكوتا نورا كريستويت أوكي راماس أوريجينال شتوات أو فوست ستروس إن تمبل كوتريمور دي ريستورات شيء بسري وامني المكسو مو فصل انتم الفرعوني لو اوكي اي شافم كربيتش سو كراميزا دي نوري كاسكيلا اوكي انكا اول سبات بريمول بيلون شي سمنك لديري دي لترمينال Pazza donna vostra stessa, fakudden biatra alla basta, chama è importante vietle in tumbol faraonilo, kitian, primichen sufidian, corde, leu, cabde, la pel, enterara breshabala, ventritumbul karnak. Aici reprezenta regele Tutankhamun, cel mai faimos rege în tumbul faraonilo. Și în templul Luxor, sau dar în templul Luxor reprezenta regele Ramses al II-lea. Restaurat. Okay. السلام عليكم ما شاء الله بارك فيك برضو in fața dumneavoastră acolo templul lui regele Ramses al III-lea în fața templul lui regele Ramses al III-lea două statui lui regele Ramses al III-lea e cine care e diferit dintre ele la dreapta și la stânga aici Ramses al III-lea abortă coroana dublă coroana Egiptului de Sud și coroana Egiptului de Nord ce înseamnă a fost regele Ramses al III-lea a fost regele pentru Egiptului de Sud și Egiptului de Nord. S-au unificat, unit Egiptului de Sud și Egiptului de Nord. Băciorul stâng în față, ce înseamnă putere, ok? Și în spate două statui lui regele Ramses al III-lea, primul zid sau primul bilon. Putem vedea la dreapta și la stânga, bibirețul că aici Ramses al III-lea le vândui bi captivi în fața zeul Amon-Ra, ok? Capturați, ok? Sau captivi în fața zeul Amon-Ra. La dreapta coroana Egiptului de Sud, dar aici coroana Egiptului de Nord la stânga. Înăuntru vom vedea în coloane statui lui regele Ramses al III-lea, Aziris sau Osiris forma zeul lumii de dincolo. Bibireț Ramses al III-lea facem ofranda, ofera pentru zi și zița. تمام aici cea mai important lucru în templul Karnak, sala de culoanelor, 134 culoane, a fost construit în templul faraonului regele Ramses al II-lea și Ramses al II-lea a avut 34 neveste, 100 de copii, 134 culoane. Aici Agatha Christie, scritoare englez, făcut un film foarte interesant, Croazera pe Nil. Ok, și în templul faraonilor a fost coberiș de lemn, dar a fost distrus în templul cu tremur 27 de ani înainte Hristos. A făcut, a construit, nu modern, este modernă, ok? Nu original. În fața dumneavoastră aici un culoane cartuș. Cartuș, ce înseamnă cartuș? ID, pașaport regelui, ok? Pentru regi și regina, boblec, oamenii din Egipt, nu cartuș. Bine? Și toate imagini și texte arată Ramses al II-lea face ofranda pentru zi și zița. Și toate coloane, înscripte, imagini în coloane au fost colorate. Faraonii au folosit colori naturale. Faraonii extrageau colori din diferite pietre. Piatra bazalt, calcar, lapis lazuli, malachit, alabastar. Și amestecat cu miere, ouă, plante, flori sau floare. La final magic, imagini. Dragoste, bine, letera T, Nesut, ce înseamnă Nesut? Egiptului de Sud. Albina, letera B. Bine, letera T, PT, ce înseamnă Egiptului de Nord. Ce înseamnă la final? Regele Ramses al II-lea a fost regele pentru Egiptului de Sud și Egiptului de Nord. S-au unificat, unit. Bine? Și avem aici, în numele lui, regele Ramses al II-lea, Wisr Ma'at Ra'sete Barra. Ramses al II-lea. Avem Wisr, lup. Wisr, lup.
زول انوبس زول ممو بكاري شي بترنك را زول سوارلوي قالوا النيل لتراني شي ابن فمية شي بانا giustizia زيتسا لو giustizia اوكي bene nome lui regele Ramses al II hai să mergem Ok, în fața dumneavoastră acolo, 3 obeliscuri, ok? Și obelisk sau obeliscul reprezintă zeul Amon-Ra, zeul soare. Ce înseamnă sacru, clădire sau clădire sacru, ok? Singura bucată, făcut din piatră roz granit la orașul Aswan și faraonii au construit 95 obeliscuri, dar avem din Egipt acum doar 5 noastre obeliscuri peste tot, Franța, Londra, ok? Au furat. Și avem gratis. La fel, obeliscul lui Ramses al II a mutat din templul Luxor la Franța, ok? A fost gratis. Cel mai mare obeliscul lui Hatshepsut. 25 de metri înălțime, 200 de tone, 200, ok? Uite, cel mai mare obeliscul lui Hatshepsut. 2 culori diferite, roz și maro. Bine? De ce? Hatshepsut, când Hatshepsut a condus Egiptul, a furat tronul lui, regele se numește Thutmose al III-lea. Când Hatshepsut a murit, regele Thutmose al III-lea a condus Egiptul 40 de ani. Ce a făcut pentru clădirea lui Hatshepsut? În templul ei a fost distrus etajul al 3-lea în templul reginei Hatshepsut. Dar aici, doar sacru clădire, nu a fost distrus. Probleme, ok? A construit un zid în fața numelui lui Hatshepsut pentru că ascunde numele lui Hatshepsut. A construit un zid, ok? Din carabiza din roi, ok? Nu problemă. Acolo avem scarabei, caraboși, mare noroc și sănătate. Dacă plimbi în jur 3 ore, 3 turi, nu ore, turi, ok? Va fi mare noroc și sănătate. 7, căsătorit. 100, divorț, nu o face. Acolo, dacă circuim acolo, scuze-mi, acolo avem răsăcina sau lacul sacru a fost legat reunil pentru canal și ebrioții au folosit lacul sacru pentru purificare. Ai grijă de, da?
The green part, it's very strong and very flexible. This is never cut. The ancient Egyptian, he make a lot of things with these. Sandals, cap, basket, and a boat, and many things else with this part. The white part is very important to make this paper from this part. Here. This part, it's very easy pro, because you have water and sugar. So you have to make more flexible. We take this hammer here. We take out the water and sugar. Because it be more strong and more flexible. We take a roll like this here. Done? Make it. Yes. Apasă. Apasă pe el, nu desapeși. Poți să tare, da? Very good. Okay. Wait. After this one, this is never pro. Because it's take out the water and sugar. You put in the water for 6 days. This is natural water without any chemicals. You know, because the bacteria doesn't go in this paper to be original. After 6 days, bring 2 pieces of carpet and they put one here, 1, 2, make it here. Good. Pune și tu. Yes, good. Take it. Here. Here. Pune invers, tati. Cum? It's okay, it's okay. Like this. Una pe față, una pe dos, ca să aibă... Yes. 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 Vezi că n-are prea multe. Yes. Nu, tot doar pune pe That's ăla. okay. Yes. Last one. This one here. After you put the covers like this, and you put under the breast. Open this. Open. This one. Okay. What's your name? Tulu. You put here for 6 days more. 6 days. So 6 days in the water, 6 days under the breast for white papyrus. 12 days in the water, 12 days under the breast for brown papyrus. Have white and have a brown. Okay? After 6 days, you give our artist to make all the Egyptian history. Write something here, you make magic. Anything. We'll give him a long life, okay? Good luck. Okay, let's keep it here. Okay, let's keep it. Small thing, right? Like this here, look. Okay, take this. Put in the water here. Yes, okay. Yes. You see? You take out. The ancient Egyptian, he doesn't know this moment you have this pen. So, okay, next pen, this one. Same one. Okay. I help you. One for me, one for you. Mai bun ca picul, da? Yes? Yes. This is now go out. And this is original papyrus, never pro. If you put in the water, my Rivina. This is all original, handmade. Now, he make one paper like this.
take it like this. بالراحة. أيوة. أيوة. Yes. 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 Okay. Make it like this. He make one. Okay. Yeah. This is how to make the papyrus. You make it like this here. After make it, give our artist make all the Egyptian history. Urmează acum plimbarea cu bărcuța. Vom merge pe insula Bananelor, care probabil că e cea din față, unde poate ne vom întâlni cu un pui de crocodil și na, vom mai pierde vreme. Au! Too small. برضه خدتها؟ Deja doi dintre noi. Da, și tu?
Mandarina. Mandarina și portocale de dreapta. La portocale. Uite. Da, da, da. Dar nu scoate încă verzi. Bună ziua! Până în prezent nimic interesant pe insula Bananilor. Am văzut câțiva copaci, o cultură de banani și după ce am încercat să vizităm o casă, un local în care mi s-a părut un pic cam sexy în casa lui așa pe nepusă masă. Aici în capăt ajungem la o mini grădină zoologică unde exact papagalii aceștia n-am mai văzut eu. Și bineînțeles dorește să ne prostească cu maimuțelele. Da, animale chinuite care ce se face, mănâncă și ele gratis și dacă le-am dat drumă, a sărit la noi să ne smulgă câte ceva de mână. Iar că vedem și maimuțoiul care e și el acasă, dar se ascunde acum după cușcă. Veți mânia 5 euro? Pentru ce? 5. Stop. Bineînțeles că am vrut să filmez Camila, dar deja sărea pe mine că eram o victimă virtuală. 5 euro pentru... Avem mai multe. Ah. Și bineînțeles, ne-am fi dorit să vedem crocodilul. Dar lui stă închis aici. Ține asta. Și între toate, fiul meu și-a regăsit neamurile. Ai purici? Vai, ai purici tu, da. No, it doesn't bite. One year round snake, don't worry, the one cleans the water. Just second, hold, don't squeeze. Wakey, give him the smile. Și bineînțeles, crocodilul. Нет, он тоже зубы так очень. Осторожнее. Papa for you, papa? Нет, Papa? Put it your finger, that's okay. Is my finger. как бы ты сам. Stau, domnul. Se pare că asta a fost scurta vizită pe insula Bananilor. Interesant totuși să intri într-o cultură de banane. Interesant să află că ele nu cresc pe raft și culmea nu se cucă în România, ci ar trebui aici, în propriul copăcel. Ele sunt încă verzi aici. Este un soi de banane pitice. Spune ghidul nostru că e foarte gustos. Poate acum la ieșire vom vedea și noi în realitate ce gust are. Ca idee, acest copăcel scoate cam 2 culturi pe an și
își trăiește veacul 2 ani, după care este tăiat de la rădăcină și crește un altul care iar începe să fructifice 2 ani și tot așa. Pe lângă unii se vede deja, lângă cel inițial, că a apărut deja un copăcel micuț care se pregătește să îi ia locul. Aici s-a încercat a intra în casele oamenilor, niște case de chirpici, oameni amărâți care intră și ei în circuitul turistic și încearcă astfel să câștige un ban de la cei care vizitează, dar nu știu, mi se pare umilitor să pătrunzi în casa omului doar ca să îi vezi sărăcia și, nu știu, măcar dacă ai înțelege astfel în ce condiții deosebite trăim noi față de alții care se bucură cu aceste condiții și încearcă să-și ducă traiul așa de pe zi pe alta. Mergem spre ieșire. România. Informația a fost în mașină. Ce a făcut Hatshepsut pentru a condus Egiptul? Am uitat. Sorry, wallahi. S-a dat drept fiica regelui Soare, Da. a făcut școala militară, s-a îmbrăcat în, Bine? în bărbat, i-a crescut barba. Să-mi tragă seama că nu prea avea țițe de s-o... Ok, cel mai important, etajul al doilea. La dreapta altarului zeul Anubis, la stânga altarului Zița Hathor, ok? Lângă Zița Hathor, ok? Avem călătoria lui Hatshepsut în Bont, acum Somalia, ok? Și vom vedea bibereți, arbore de zakevaș amle, ok? Covaci de tamia, pentru mirus plăcut. interesant. Câte ani? Excuse me, etajul al doilea a fost distrus în timpul cu tremur 27 de ani înainte Hristos. Și etajul al treilea a fost distrus în timpul lui Tatălus al treilea a fost distrus, etajul al treilea în templul Regina Hatshepsut. Dar arheologii polonezi reconstruit templul Regina Hatshepsut. Ok, în munte avem gauri mari, ok? Ok, aici, în munte, în gauri, ok? Briot a mutat mumile din Valea Regilor aici. Locul uscate pentru mumile a mutat din Valea Regilor aici. În 1960, arheologi polonezi au mutat mumile din aici la Muzeul Egiptologiei Ankara. Ok? Ia, hai să mergem. Unul din cele mai impozante temple construite în antichitate, care în afara intemperiilor, a cutremurilor, au rezistat oarecum intact și până în acest moment. Putem să vedem intrarea flancată de două animăluțe și spun animăluțe că par a avea chip de femeie. Normal, este vorba
de o regină. Probabil niște lăoaice cu chip de femeie. Chaud. I'm gonna give you back, yeah? I never fucking used you. No, because you started that. Yes, you started that. I spent all the money, yeah, if I knew that you know, because you promised me to borrow. The buildings, she was also busy actually with exhibitions. Yeah. A big exhibition, Hatshepsut Center to Punt. This is a city nowadays in Somalia. Far away from here. With this city, with this exhibition, Hatshepsut, she sent a lot of gold to Somalia, to Punt, exactly Punt, city in Somalia. And she brought these. These trees are the ancient trees. And she planted all these trees. Как го каза през мустак? Very not beautiful. Acum vom merge la Vala Regilor. În Vala Regilor, când regele a condus Egiptul puțin ani, ce înseamnă mormântul lui foarte mic. Dar când regele a condus Egiptul mulți ani, ce înseamnă mormântul lui foarte mare. Regele Ramses I a condus Egiptul doar 2 ani, ce înseamnă cel mai mic mormânt în Vala Regilor, mormântul lui regele Ramses I. Dar când regele a condus Egiptul mulți ani, la fel regele Ramses al II-lea a condus Egiptul 67 de ani. Cel mai mare mormânt în Vala Regilor, mormântul lui regele Ramses al II-lea. Prima mormânt a descoperit în Vala Regilor mormântul lui regele Ramses VII. Dar ultimul mormânt a găsit în Vala Regilor mormântul lui Tutankhamun. În timpul faraonilor, procesul de mumificare a durat 3 luni, înainte înmormântare, înainte îngropat, ok? Cum se face? Faraonii scoateau 4 organele interne, ficat, blamini, stomac și intestin. Și le puneau în 4 borcani. 4 borcani care aveau 4 capi diferiti. Cap de maimuțe, cap de Horus, cap de Anubis, cap de regi sau regină, cap de om. Faraonii cu creierul mic scoateau creierul prin nas și lăsa doar inima în corp. De ce? Deoarece faraonii credeau că inima va fi folosită la judecata finală în fața zeul Anubis, zeul mumificării și zeul Osiris sau Osiris, zeul lumii de dincolo. Și zeul Anubis, zeul mumificării, cap de lup, zeul mumificării, va compara pana și inima. Vala Regilor. Și în Vala Regilor 83 momente. Cum știi, avem 83 momente în Vala Regilor. Avem în dublu Abydos texte care arată ca 83 regi care au condus Egiptul. Dar arheologi au descoperit aici doar 63. Ultimul momente a găsit în Vala Regilor mormântul lui Tutankhamun. Intact. 63. 20 nu descoperit în Vala Regilor, ok? Dar stai aici. Cea mai importantă întrebare, de ce faraonii au ales acest loc? Departe de apa unde, departe de oț, foarte cald și vom vedea în multe piramide naturale. Excuse me, Hatshepsut a condus Egiptul 22 de ani. Mulți ani. Ok. Mormântul lui Hatshepsut, de aici, auzi aici, de jos. Mormântul lui Hatshepsut a mutat, sculptat în stâncă 180 de metri.
Dar cel mai mare mormânt în Bala Rege, mormântul lui Ramses al II-lea. A condus Egiptul 67 de ani, ok? 220 de metri, sculptat în munte. Bine? Și să se ții, da? Când el cere la toate trei mormintele. Ai o fi pe aici, prin buzulare, știi ce? Să ai grijă de el. Avem la dreapta texte creștine. De ce? Creștinii se ascundau de persecuția romană înăuntru. Bine? Și avem culori interiora principală. Ok? Modernă. Deci, piramida lui Ramses al IV-lea. Piramida naturală. Teacher. ورد ورد كلمتك مع جماعة مسؤولين في التفتيش يا ربنا قال عم يدور على نفسه Este interesant că la aceste morminte, dacă e să le comparăm cu piramidele din Cairo, încă mai găsim ieroglifele, urme din picturile originale. Deci mai e ceva. Cairo, din câte am înțeles, e doar piatră. Este un conglomerat de pietre în formă de piramidă, în care te plimbi în mare parte pe jos. N-am auzit de sistemul ăsta cu autobuze electrice și orice alt transport, să-i spunem, motorizat animal, costă. Există caleașcă, există cămilă, dar sunt persoanele care încearcă să facă și un ban și dacă n-ai ficatul tare, te leși pe gubaci când începi să discuți cu ei despre eventuală plimbare pe la piramide cu caleașcă. Aici, în schimb, totul este oarecum pe față, ai plătit transportul, da? Mi s-a întâmplat la transportul anterior să mi se spună să iau loc în față, era goală mașinuța și maică mă lăsa să conduc eu agregatul numai să-i lăs și lui un ban. Parcă e prea mult. Observăm picturile. Ar fi fost interesant să fie tradus undeva ce a vrut specifice aici, dar în mare parte, din câte am înțeles, ține oarecum de paza mormântului, de reguli de ce se întâmplă după moarte și mi-e greu să cred că ar putea cineva să fure un astfel de sarcofag. Un alt schimb care se vede aici, zona este interzisă să intra în partea cealaltă, cercetării să păzească zona, în schimb îți ia camera, face o poză, face nu știu ce și iarăși lasă și mie un tips. Dar de fapt nu cred că este nimic interesant de văzut în partea cealaltă. Pentru un profan, exact același lucru care îl vedem și aici. Pereți plini, cu inscripții, hieroglife. De asemenea, acestea sunt prezente și pe sarcofag. Un imens cub, i-aș putea spune, de piatră. Impresionant. Și impresionant faptul că mormântul este oarecum la suprafață, aș putea spune, este foarte ușor de ajuns aici.
Interesante culorile care s-au menținut aproape 3000 de ani. Intrăm în mormântul fiului lui Ramses al II-lea, cel care a condus aproximativ 10 ani. Deci avem un pic de lucrătură la mormânt, dar totuși neterminat. 10 ani nu este o viață de om, nici pentru acele vremuri, dar din păcate nu toți apucau să trăiască 60 de ani. Săpătura este mai adâncă, coborâm în munte mult mai mult. Ce interesant, acum spre sfârșitul programului, mormintele sunt oarecum libere de vizitatori. Probabil în timpul zilei e ce puhui de oameni, dar cam toți care au avut ceva de văzut și care au făcut tripul au și terminat la ora asta, pentru că mulți din cei care vizitează Valea Regelor și Luxorul vin spre Hurghada și se întorc în aceea zi. Noi, rămânând de aici peste noapte, ne permitem să ducem programul de vizitare până aproape de ora închiderii, câștigând astfel o zi full de vizitare. Chiar dacă mormântul este mai mare, pare mai sărăcăcios în lucruri și n-aș putea spune dacă în această parte unde coborâm acum nu a fost nimic inscripționat de la început sau s-a întâmplat ceva cu cele scrise. Ajungem și în zona mortoară. Dăm sarcofagul așezat frumos pe un pedestal de fier, foarte modern. Și da, ceva ar fi fost în spate, dar or să încearcă o reparare, pentru că aparent pare a fi un gleb nou, sau așa de bine glăduiau pe acea vreme egiptenii. Ar fi interesant. Și acela nu era un sarcofag micuț, pentru că probabil Dita, mai faraonul, nu putea să stea în acel sarcofag, ci locuia, sigur, spre cele veșnice aici, în acest sarcofag. Foarte interesant. Primești mesaje? Scrie faraonul? Nu vrețeam, am uitat tăiat, dar uite că sunt Mai le porții închise, da? Asta era, înseamnă, camera mortoară. Acela era sarcofagul care era pus aici. Cred că da. Interesant, mai mare, dar și intrăm și în mormântul lui Ramses al IX-lea, ultimul dintre cele deschise, să-i spunem free, pe baza biletului de vizitare. Thank you.
Ramses al IX-lea. Interesant, s-au pus și niște luminițe ornamentale. Nu știu dacă existau la celălalt sau am prins noi doar acum apusul. Se mai păstrează parțial și coloritul. Interesant că există acest paravan de sticlă care totuși ferește peretele de acțiunea neprevăzută a vizitatorilor. The King Ramses, the Amorra, here. This the god Nekhbet. Yes. I actually. Here up, look, the six. Ramses, the woman, and the six. Ok. Here, and here, and the woman baby. Here, woman the baby. It's very porno here. Yeah. Da, trecem prin area porno a mormântului. Probabil... Karabi. Karab, the god good luck. Yes. I was on the scarab. Și din păcate doar până aici se poate vedea. Osiris, the crown, and lotus. Here, the best one, Shamba. This the Roman paradise. Ok. The best one here, the tomb here. Look, come down, look. No, no. Okay. No, it's forbidden. Don't go. No. Să mărmărăm încă o dată picturile murale de pe tavan. You are from friend? From Romania. You change dollar, euro? No, I paid for this. Okay. Același scam. Adevărul că am putea să ne oprim un pic mai mult asupra zonei pornografice, pe care probabil nici nu observam, dar aici este foarte clar ce trebuie făcut după moarte. Sau poate înaintea morții. Ok, și acesta a fost ultimul mormânt. Ieșim la suprafață și ne pregătim de odihnă. În afară de mormântul Ramses, care a fost găsit în această zonă și pentru care se cer extra ticket, este singurul care s-a găsit acum recent, este mai întreg, dar din păcate tot ce a existat în această zonă este mutat la Cairo, deci banii rosiți, pentru că nu văd nimic legat de mormântul propriu-zis. În continuare mai există morminte, probabil mai vechi și probabil tot așa furate. Și zona pare să fie într-o continuă modernizare. Și tare mică și pe aici se poate intra, dar probabil nu mai e la fel de important și nu se mai pot vedea mare lucru. Nu, deci este închis. Sau este deschis și acest mormânt. Ticket? Oh, the ticket here? Yes. It's not classical. This is not good, yes? Finish, sorry. Finish. Ah, only free. I understand. Da, deci pe mormânt erau 3 morminte vizibile. Puteau fi alese
oricare din această zonă. Bineînțeles că ghidul a ales pe cele mai apropiate, aceasta impunând probabil un timp mai scurt de așteptare și finalitatea zilei cât mai repede. Poate într-adevăr și primele morminte erau și cele mai interesante. Pot să spun că primul, cel mai mic, a fost destul de interesant, al doilea sărăcăcios, al treilea, da, avea ceva picturi interesante și din păcate nu știu ce aș fi putut vedea la acesta. Da, Valea Regelor. Mai are probabil zone de vizitare, dar acum apune soarele, se închid toate activitățile și din păcate pentru noi cam asta a fost de văzut. O culoare foarte faină acum la apusc a soarelui ce luminează zona muntoasă. Și probabil că acesta era și un mormânt mai adânc. Ramses al III-lea. Ok, aceasta a fost pe ziua de astăzi vizita în Valea Regelor. Mai urmează doar o vizită într-o zonă, să-i spunem, comercială. Sper să nu fie foarte comercială. Fabrica de alabastru și după care cazarea și mâine ziua cea mare. Salam! How are you? Fine, thank you! Bună ziua! Bună ziua! Ce mai faci? Bine, mulțumesc! Welcome to our family. Here we have so many different kind of the stone. Here we make an explanation about alabaster. Alabaster stone here is 3 different colors. First color, alpha. Second color, maroon. Third color, shiver. Al marrow shiver. Alabaster stone. This is comes from the mountain behind Kings Valley, about 85 kilometers, by donkeys and camels, because no way for the car has big blocks. And we start to cut the stone by hammering first to make it the formulae, to make it the bas. Strumere, farfuri, și urca. Mulțumesc. This is the beginning one. It's heavy, you can see. 10 kilo. Second step, we covered the vase. We covered the vase outside by linen and the glue. Why? If you make a hole inside, not easy break like this man here working. Here. Stop. Thank you, bravo. Mulțumesc. Come close. We remove the vase from the ground, we take off the linen, and we polish outside. This one we finish from alabaster handmade manual. You can see our light, special for tea light or candle, no? Wow! Oh my God! No, please, Romania, all together. Big wow here, big discount on side. Okay? Yalla, all together. One more time. Wow! Oh my God! Oh my God! This alabaster hand-made manual, very cheap. This machine made, heavy. Another kind of the stone. If you go to Kings Valley, Hatshepsut, you found many people in the street, he say original souvenir. 5 euro, 3 euro, 10 euro, this is not original, look.
Cadeau for Mama Swatra. Okay? Original basalt stone or the real basalt, just gray or the dark gray, no black. This is the real one. And we have here crazy Egyptian Picasso, as you see, we make it the carvets from the limestone, and also make it nice obelisk like this one. This hieroglyphic here, what's the meaning? Meaning for luck and love. Also craft two name by English, Arabic, hieroglyphic, Romania, no problem. And also Mr. Loba Loba who make it nice pyramids. Lamunare for candle, look. Wow! Oh my God! Automatic. Okay, now we go on side. Thank you. Romania, aici. Yalla, hopa. Outside in the street for Mama Swatra. Aici. Romania, here no stress, all here one family. I told you more something, and after we finish, enjoy your time. If you want buying something from souvenir, here not expensive. You can pay Egyptian pounds, dollars, euro, you pay with scarf, no problem. All here handmade manual. This is alabaster. This is basalt, and obelisk with name. Aici, Piramida Lamunare, limestone, alabaster, verde alabaster. Original basalt, scarab for good luck. Green one Mahatma, blue basalt. This onyx stone, you can use it for drink, no problem, hot water, cold water, whatever. Alabaster handmade manual, special for tea lights or candle. Scarab for good luck. Okay? Aici. Heidi, yalla, hopa. And this one, the green. The green one, alabaster phosphor chain. Notice that. That's right. Wow.